iubiți frați creștini, un gând pentru, în primul rând, pentru cei care trebuie să stați acasă. Nu pentru că vreți voi, ci pentru că astea sunt rânduiele și trebuie să ne conformăm așa încât să fie bine. Au fost două evanghelii pe care le-am citit la Sfânta Liturghie. Amândouă frumoase. De fapt, toată Evanghelia este frumoasă. Una despre fericire. A doua despre un fiu lunatic adus de tatăl său la falele Taborului. Aici aș vrea să mă opresc, pentru că am impresia că ni se potrivește tare bine. Mântuitorul coboră din lumina Taborului, din liniștea Taborului, din această stare de istihie. Acolo unde apostolii au devenit copii, la minte și la simțire. Și au zis, Doamne, hai să facem colibi aici, ca niște copii curați cu inima. Să nu mai plecăm din lumină. Doamne, ce bine este aici. Să facem 3 colibi. Așa zice omul care vine la biserică, Doamne, ce bine este aici, parcă nu mai vreau să plec. Omul care trăiește liturghia și care simte cum îl pătrunde harul Duhului Sfânt și din momentul acela el nu mai știe de altceva. Parcă nu-l mai interesează nici timpul, nici toată viața lui, în care sunt multe tulburări. Doamne, ce bine este aici! Și cred că ăsta este mesajul pentru tot românul. Doamne, ce bine este când suntem cu Tine în liturghie, când suntem cu Tine pe taborul bisericii, când suntem cu Tine și ne înălțăm și noi. Lasă-ne să ne facem și noi colibă lângă Tine și să nu mai plecăm acasă. În starea asta de lumină, de liniște, Mântuitorul le-a arătat lor pe cât li se putea, se spune, și în cântare, pe cât putea mintea noastră să priceapă, să înțeleagă și să nu fie arsă de dumnezeire. Le-a arătat Mântuitorul chipul slavei sale, chip de lumină. Dacă Dumnezeu ne-a arătat nouă, trupește, lumina, cât de mare trebuie să fie această lumină în dumnezeirea ei profundă. Cât de mare trebuie să fie dumnezeirea și lumina lui Dumnezeu. Acesta este raiul. O permanentă urcare din lumină în lumină, spre lumina care nu se sfârșește niciodată. Cum zicea Sfântul Grigore de Nisa, urcăm din bucurie în bucurie, spre o bucurie care nu se mai sfârșește niciodată. De asta raiul nu este plictisial. Este un dinamism al luminii și al bucuriei. Ești fericit lângă Dumnezeu. Ești tare fericit. Și apoi coboară Mântuitorul din această stare de lumină la poalele Taborului. Și acolo era hărmălare, era ceartă, era agitație. Spune Sfânta Scriptură că era un copil adus de tatăl său. Copilul avea o stare de boală, îi se spunea lunatic, stări de criză. Crizele se înmulțeau. Unii spuneau că ar fi un fel de epilepsie, era mai mult. Pentru că era vorba de o demonizare. Epilepsia nu este demonizare. Aici era vorba de o criză în care copilul, bietul copil, de vreo 10 ani sau cât va fi avut, era trântit aproape în fiecare zi, de câteva ori la pământ, spumega. Și părinții, plini de teamă, se gândeau, oare acum moare? Acum este momentul când moare. Acum ne pierdem copilul nostru. Și l-au luat și l-au dus cum au putut. Am gândit în mintea tatălui, hai tată cu mine, hai să mergem să mai vedem ce se întâmplă cu tine. Poate acel învățător, acel rabin, acel dascăl minunat și făcător de minuni, poate ne ajută și pe noi. Și au luat copilul bolnav, pentru că astfel de boală îți epuizează trupul. Într-o astfel de boală nu mai poți merge, am zice noi, ca lumea. Ești epuizat, ești frânt, ești amețit. Te ții de tatăl tău. Și te duci așa încet, încet, până când ajungi lângă el. Și dintr-o dată, în loc să întâlnești starea de lumină, întâlnești hărmălaia, întâlnești pe cei care l-au luat pe copil ca pe un fel de demonstrație și l-au dus la restul apostolilor care nu urcaseră pe Tabor. L-au dus acolo
mai mult ca testare a apostolilor. Pe principiu, hai să văd ce faceți. Puteți? Sunteți în stare? Nu putem. Nu putem că a plecat de lângă noi. A plecat Dumnezeu de lângă noi. Este sus pe munte, sus pe deal, pe Tabor. Noi suntem slabi fără El. Noi nu putem. Și au început să râdă, să strige. Ați văzut, nu sunteți în stare de nimic. De fapt, sunteți niște înșelători. Și bietul părinte stătea cu copilul tremurând, obosit, blăguit, în starea aceea în care simțea privindu-și copilul că deja îi cunoștea momentele când va veni criza. Îl vedea pe copil tremurând, știa că o să vină imediat criza. Și în momentul acela coboară Hristos, plin de lumină radiant. Dumnezeu îi privește și se tulbură din lumina Lui, pentru că îi vede că n-au înțeles nimic. Pentru ei copilul nu era o dramă, era o testare. Pentru ei copilul era de fapt o probă. Să te punem, Doamne, la probă, să vedem ce poți, ce ești în stare să faci. Și atunci oare cumva Dumnezeu are metoda Lui pedagogică, induce pedagogia aceasta prin certare. Câteodată ai impresia că te ceartă Dumnezeu, dar o face totdeauna cu iubire. Totdeauna Dumnezeu o face ca să te întoarcă la El, la iubirea Lui. Și îl întreabă pe tată. Iar tata cade în fața lui, l-a fi întrebat ce s-a întâmplat. Învățătorule, l-am adus pe copilul meu la tine. Și oriunde la apucă, îl aruncă la pământ și face spume la gură și scrâșnește din dinți și înțepenește. Am zis ucenicilor tăi să-l alunge, dar n-au putut. Cu alte cuvinte, tu ești ultima noastră speranță. Am mers peste tot. Am verificat toți vracii din vremea respectivă, toți așa zici și doctori, am băut toate licorile și ceaiurile și n-am reușit să vindecăm. L-am adus la ucenicii tăi, am crezut că ei pot, dar nu pot nici ei. Și atunci Mântuitorul se uită la Tatăl, dar mai degrabă se uită la cei care au răscolit lumea, la cei care au provocat scandalul și le-a zis: o neam necredincios, până când voi fi cu voi, până când vă voi răbda pe voi? Aduceți-l la mine. Cu alte cuvinte, celor care strigau, urlau și făceau din această întâlnire cu durerea, făceau proba lui Dumnezeu. Mântuitorul le definește starea pe față. Sunteți niște necredincioși, neam necredincios, până când voi fi cu voi? Toată istoria am fost cu voi, toată istoria de la începuturi, v-am păzit, v-am dat un mesaj. Tot timpul v-ați luptat cu mine, tot timpul nu m-ați crezut, tot timpul ați omorât la profeții pe care eu vi-am trimis să vă jaloneze, să vă ajute să mergeți pe drumul drept. N-ați fost mulțumiți. V-a trebuit Baal, v-a trebuit Aștarta, v-au trebuit chefurile din dumbravele lor de desfrânare. Și v-am răbdat. Și nu mi-am luat fața de la voi și nu o iau. Dar să știți că aveți multă necredință. Dacă voi mă testați pe mine, înseamnă că nu aveți credință. Pe Dumnezeu nu-L pui la probă. Nu te duci la Dumnezeu să-i spui: hai să te văd ce faci. Am venit la tine să zic: Doamne, ajută-mă în necaz să te văd ce faci. Dumnezeu nu așa lucrează. Dumnezeu are un proces de întoarcere. Dumnezeu te vrea să urci epectatic, să urci scară cu scară. Dacă ai ajuns la Dumnezeu, tu n-ai venit pentru necazul acela. Tu ai venit pentru toată viața ta. Ai venit pentru veșnicia ta. Dacă tu te duci la Dumnezeu numai pentru un necaz, după care îl uiți, înseamnă că ești neam necredincios. Și mesajul acesta ne-l transmite Dumnezeu nouă, neamul românesc. Dacă tu vii acum la Dumnezeu și te rogi doar ca să treacă molima, iar după aceea iară îl uiți pe Dumnezeu, iară vei fi împotriva familiei sfinte, familiei, așa cum a lăsat-o Dumnezeu, iar te vei lupta împotriva bisericii, iar te vei lupta să o dărâmi, să scoți crucea din școli și ora de religie. După ce te fac sănătos, înseamnă că sunteți neam necredincios. Și atunci, cu siguranță, că întorc fața de la voi, să nu faceți asta. Ați venit la mine în necaz, rămâneți cu mine, rămâneți în veșnicia voastră cu mine. Pentru că eu nu v-am creat pentru 50, 80, 100 de ani, ci pentru eternitate v-am creat.
Acest lucru îl spune și acestui popor. Neam necredincios, aduceți-l la mine. Și l-au adus la el și imediat Duhul, în întâlnirea cu Dumnezeu, îl zguduie. Duhul rău nu stă, urlă, zbiară și îl trântește la pământ și bietul copil cade în spume, inconștient. Exact lucrul acesta se întâmplă când se întâlnește răul cu Dumnezeu. De asta vedeți că nu le place biserica lui Dumnezeu. De asta îi vedeți că urlă și spumegă împotriva bisericii, împotriva casei unde stă Dumnezeu și ne așteaptă. De asta sunt așa de înverșunați. Mi-am tot pus întrebarea, ce au cu biserica? Că doar nu le cere nimeni nimic. E singura instituție în care totul este de bunăvoie. Vrei să dai un leu, numai dacă vrei, nu ți-l cere nimeni. Nu te condiționează nimeni. Totul este benevol. Vrei să vii la biserică, nimeni nu te înșfacă de guleri să te tragă pe trepțile bisericii. Dar dacă vrei, ce au cu biserica? Și ăsta este răspunsul. Se întâlnește răul cu Dumnezeu și răul nu poate să reziste. Urlă, zbiară, țipă. Când îi veți vedea că urlă împotriva bisericii, să vă fie milă de acei oameni. E răul din spatele lor. E urâtul. E demonic. Și acest lucru s-a întâmplat. A căzut bietul copil și a început să se zvârculească și a căzut spumegând inconștient și l-a întrebat pe tatăl. De aici începe oare cumva testarea tatălui, pedagogia tatălui. Dumnezeu pleacă din rădăcină, de la tatăl. Câtă vreme este de când i s-a întâmplat aceasta? Din pruncie. De multe ori l-a aruncat și în foc și în apă ca să-l piardă. De poți ajută-ne, fie-ți milă de noi. Am zice, Doamne, ce mod interesant, copilul leșinat, aproape mort, cu spume, se sufocă. Poate că moare și tu îl întrebi pe tatăl de câtă vreme? Adică tu lași pe copilul acela zăcând mort și te întorci către tatăl ca și când lasă-l deoparte, n-are nicio problemă. Eu vreau să văd de câtă vreme. Dumnezeu știa foarte bine ce avea să facă, dar vrea să intre în rădăcină. De unde? De câtă vreme l-ați lăsat și nu l-ați adus la mine? De câtă vreme nu l-ați căutat pe Dumnezeu și abia acum ați venit? Din pruncie, Doamne, de mult timp. De mult timp am căutat medicii vremii, dar nu pe tine, medicul adevărat. Am căutat tot ceea ce de fapt nici nu-mi trebuia. Tu ai fost ultimul. Tu ai fost ultimul, Doamne. Și acum am venit la tine. Și Mântuitorul îl lasă în momentul acela în care tatăl își privește copilul și îi spune, dacă poți să faci ceva, să-ți fie milă de noi. Fă ceva pentru noi. Copilul meu e inconștient. Copilul meu poate să moară. Copilul meu poate are secunde. Fie-ți milă de noi. Mântuitorul privește pe tatăl și spune, de poți crede, toate sunt cu putință celui care crede. Extraordinară frază, extraordinar răspuns. Eu fac dacă tu crezi. Și în momentul acela apare pocăința tatălui. În momentul acela tatăl țipă, spune Sfânta Scriptură, că a strigat tatăl. Și îndată strigând tatăl copilul, până atunci i-a spus, în momentul acela apare pocăința tatălui. A strigat tatăl copilului cu lacrimi. Pocăința se împlinește. Starea aceasta în care îi spui lui Dumnezeu, da, Doamne, iartă-mă pentru toate momentele în care eu n-am fost lângă Tine, nu Te-am căutat. Iartă-mă pentru tot acel timp în care de fapt Te-am negat. M-am încrezut în altceva, dar nu în Tine. A strigat tatăl cu lacrimi. Cred, Doamne, ajută necredinței mele. E răspunsul pe care am putea să-l zicem noi, cei prinși de boală, de această calamitate, de această pandemie. Credem, Doamne, ajută necredinței noastre. Credem, Doamne, poporul român, ajută necredinței noastre. Atâta timp Te-am negat. În perioada comunistă ne-a fost frică de Tine și nu ne-am dus, Te-am negat. Am ținut ședințe și am participat la ședințe de partid despre ateismul acela constructiv.
Știam că nu este așa, dar te-am negat. Ne era frică să mergem la biserică. Ne făceam cruce pe sub bluză, pe sub haină. Ca niște lași, cu limba în gură, zicea cineva. Mai lași. N-am avut curaj să ne însemnăm așa cum trebuie când mergem pe lângă casa ta și să intrăm cu demnitate în biserica ta. A fost necredința noastră, Doamne. Au venit multe necazuri și acum a venit unul și mai mare. Mor oamenii pe rând, Doamne. E timpul să facem pocăință. E timpul să spunem, credem, Doamne, ajută necredinței noastre. Iartă-ne pentru toți anii de necredință. Iartă-ne și ne întoarcem cu toată dragostea la Tine, Doamne. Iartă-ne necredință. Și de acum înainte nu o să mai ascultăm de nimeni care merge pe televizor să spună minciuni împotriva Ta, Doamne, împotriva bisericii Tale, împotriva familiei, împotriva moralității. O să-i dăm deoparte, să-și ducă viața lor cum vor ei. N-avem treabă cu ei. N-am avut niciodată cu ei. Biserica n-a prigonit pe nimeni. Tu știi, Doamne, că Biserica ortodoxă n-a prigonit. Biserica românească a fost tot timpul prigonită. Dar nu te mai lăsăm. De acum înainte nu mai plecăm de lângă Tine, Doamne. Și atunci Iisus, văzându-i pocăința și văzând că mulțimea da năvală, a certat Duhul care făcuse copilul să cadă în leșin. Duh mut și surd, îți poruncești să ieși din el, să nu mai intri în el. Când Dumnezeu ne va vedea pocăința, va zice, boală urâtă, du-te din poporul meu. Du-te din grădina Maicii mele. Boală urâtă, nu mai sta aici. Du-te de la oamenii aceștia care se roagă ție. Du-te de la Europa care se întoarce la mine. Du-te. Du-te de la oamenii care se roagă. Biserica asta face. Îi cere lui Dumnezeu în genunchi, chiar dacă ne-au închis bisericile. Preoții slujesc în liturghie. Doamne, nu lăsa poporul. Dar poporul să se întoarcă la credință. Să nu stea acasă și să înghită iarăși minciuni din televizor. Împotriva Ta, Doamne. A răgnit Duhul, copilul a rămas ca mort și mulți credeau că a murit. Apoi Iisus l-a apucat de mână și copilul s-a sculat în picioare. Așa face Dumnezeu. Ceartă răul și te prinde de mână. Ceartă răul și apoi vine și spune, aici e locul tău. Unde? Lângă mâna mea. Să mă ții de mână și eu te voi duce prin istorie. Popor român, te-am dus prin istorie când m-ai ținut de mână și nu te-am lăsat. Ai fost cel mai încercat popor al Europei, călcat de toți, foarte ușor de desfigurat și de desfințat. Dacă te lăsam, tu nu mai erai popor român. Tu erai popor rus, popor turc, populație maghiară, populație de orice, dar nu mai erai român. Dar te-am ținut de mână și m-ai ținut și tu de mână. În necazul ți-ai luat biserica cu tine prin păduri și munți și nu te-ai lăsat de liturghie, popor român. Și eu nu te-am lăsat de mână. Câte necazuri au venit, eu nu te-am lăsat de mână, pentru că te-ai născut creștin și ai fost al meu. Așa ne zice Dumnezeu. Să-i spunem și noi Lui, Doamne, ține-ne de mână. Nu ne lăsa, Doamne, chiar dacă am fost necredincioși, chiar dacă am fost copii, nepricepuți, nesăbuiți. Ne-am luat și noi după alții. Au venit unii și ne-au spus că suntem democrați dacă luptăm împotriva Ta. Doamne, am fost nepricepuți. Ține-ne de mână, chiar dacă noi nu te mai ținem de mână. Dar strânge-ne tare de mână, să ne dăm seama că e mâna Ta binecuvântată. Și dă-ne conștiința să ne întoarcem la credință. Iubiți credincioși, cu gândul acesta îmi închei spusa mea și dorul meu. Să-i spunem lui Dumnezeu cu pocăință, Doamne, noi, poporul Tău, ne-am pierdut credința. Dar ajută-ne credinței noastre. Doamne, nu Te-am mai ținut de mână, dar ține-ne Tu de mână și fă-ne să ne întoarcem la credință și să ne bucurăm de tot ceea ce Le-ai îngăduit peste noi. Dar fă-le să treacă. Și ajută-ne să nu mai plecăm niciodată de lângă Tine. Să nu mai plecăm niciodată de lângă mâna Ta. Că fără de mâna Ta suntem morți, Doamne. Așa cum vedem astăzi în lume. Fără mâna Ta pierim. Amin. Slavă Tatălui și Fiului și Sfântului.
Tatăl nostru care ești în cer, sfințească-se numele Tău, vie împărăția Ta, facă-se voia Ta, precum în cer, așa și pe pământ. Pâinea noastră ceasă de ființă, dă-ne noastră și ne iartă nouă greșelile noastre, precum și noi iertăm greșelilor noștri. Și nu începe în ispită, cine izbovește cele rău, ca Ta este împărăția, puterea și slava Tatălui și a Fiului și a Sfântului, acum și pururea și în vecii vecilor. Născătoare Dumnezeu Fecioară, bucură-te ceea ce ești plin de har, Marie, Domnul este cu tine, binecuvântată ești tu între femei și binecuvântat este rodul pântecului tău, că ai născut pe Hristos, Mântuitorul sufletelor noastre. Prea Sfântă Marie, Maica lui Dumnezeu, roagă-te pentru noi păcătoși și acum și la ora morții noastre. Amin. Nădejdea mea este Tatăl, scăparea mea este Fiul, acum Dumnezeu este Duhul Sfânt, Treime Sfântă, slavă ție. Dumnezeu să primească, să vă binecuvânteze.